Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Hai să vedem mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem. Ok, a început citirea. Ești într-o perioadă așa în care ești mai directă, da? Ești într-o perioadă în care zici direct tot ce simți, tot ce gândești. La bază avem îndrăgostiții, forța și lumea, o legătură cu zodia Gemeni, zodia Leu, mai avem aici zodia Taur, Scorpion, Vărsător. Ce simt eu e că ești într-un moment de transformare karmică, ești într-un moment în care ceva se schimbă în viața ta. Fie este vorba despre o relație care se închide, fie este vorba despre o altă etapă în viața ta. Ce mai văd e că te afli într-un moment al vieții tale în care e posibil, da, să alegi, să te lupți cumva cu sinele tău, să te lupți cumva cu anumite limitări, tocmai pentru a obține această stare de împlinire. Este și o perioadă de forță pentru tine, cumva e o perioadă în care te simți invincibil, dar este și o perioadă în care provocările se pot ține lanț. Acum, soluția în toată povestea aceasta, să știi că ține de răbdare, de înțelepciune, ține de iubire. În plan personal, avem pajul de cupe și cavalerul de spade. Ești într-un moment în care ești foarte dur, ești foarte direct în legătură cu oamenii din jur. Poate discutăm și despre o perioadă în care intri în contact cu persoane mai tinere sau ești într-o perioadă a vieții tale în care e ca și cum nu ești foarte deschis în fața noutăților. Uite, primești o invitație sau adresezi o invitație cuiva. Cavalerul ăsta de spade, să știi că vorbește și despre a fi impulsiv, dar și despre a fi direct. Este și un moment în care e ca și cum emoțiile te iau pe dinainte. Poate să fie și un moment în care spui foarte rapid ceea ce gândești, fără să stai să analizezi în profunzime situația. Bun, hai să vedem acum pajul de cupe. Ei, uite, avem 3 de monede și nebunul. Deci ești într-un moment în care studiezi ceva, ești într-un moment în care analizezi cu atenție un anumit aspect al vieții tale. De asemenea, putem să discutăm și despre un moment aici în care ești foarte încrezător în forțele proprii, dar ești parcă într-un moment în care vrei să înveți ceva sau vrei să lucrezi la ceva. Poate să fie și o idee inovativă. Da? Pentru alții, uite, e un moment în care sunteți gata să vă schimbați viața, într-un sens bun. Avem așa, magicianul și roata destinului. Eu, repet, te văd foarte curajos sau curajoasă, foarte hotărât sau hotărâtă să schimbi ceva în viața ta. O situație care s-a schimbat brusc, niște vorbe pe care le-ai spus și care au schimbat radical o situație. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Pentru casa ta avem pajul de bâte, deci ești într-o perioadă în care vrei să experimentezi lucruri noi. Pajul de bâte înseamnă și un nou început, înseamnă și un nou mod de a acționa. Tot pajul de bâte poate să însemne și o relație cu o persoană mai tânără, poate să însemne și o bucurie de care ai parte, poate să însemne și un moment în care creezi ceva nou, te concentrezi pe ceva nou. Temperanța, moartea, o legătură cu un scorpion, dar și cu un săgetător. Parcă ești într-un moment în care ești pregătit să faci o transformare în viața ta, tocmai pentru a-ți găsi liniștea. Poate să fie și o perioadă a vieții tale în care ești pregătit să dai la spate anumite lucruri care nu-ți mai folosesc.
Steaua și turnul. Deci, uite, e un moment în care vezi adevărul așa cum e. E un moment aici în care vrei libertate, vrei să faci doar ceea ce simți, doar ceea ce îți place. Pentru că, uite, avem 7 de spade îndrăgostiții, 6 de spade. Deci e și o trădare aici pe care eu o simt pentru unii dintre voi și atunci se explică aceste energii noi. În curând 6 de monede, bani pe care îi primești sau bani pe care îi dai. În curând văd aici de asemenea și un ajutor financiar pe care îl primești, dar poate să însemne și un moment în care reușești să te împarți între două direcții. Reușești să rezolvi două proiecte, două situații. Hai să vedem ce e cu 6 de monede. Cinci de monede, diavolul, o legătură cu un capricorn. Deci o persoană aici foarte dură, e vorba de o persoană care știe ce își dorește, e vorba despre o persoană care acționează într-un anumit mod, o persoană toxică, da? Cineva care încearcă aici să te convingă de un anumit lucru. Pentru unii e ca și cum vă vine un pachet, un colet, ceva. 4 de monede. Și uite, e ca și cum aveți aici legătură cu o persoană încăpățânată. Este o persoană dură. Șapte de cupe. Multe oportunități. Multe vești bune. Dar în curând ce văd aici e faptul că cineva cumva distruge niște iluzii sau poate e cineva care consideră că merită mai mult, da, decât are. Cavalerul de monede, 2 de monede. Da, e cineva aici care fie are nevoie de bani, fie este vorba despre o persoană care încearcă cumva să te atragă, poate printr-un cadou, poate printr-o propunere. În viitor, 5 de spade poate să fie o ceartă cu cineva, dar tot 5 de spade înseamnă și o nedreptate pe care o persoană o face. Tot în viitor, aici cu 5 de spade, poate să însemne și faptul că cineva își urmărește propriul interes. Doi de cupe, eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. Poate să însemne și o veste pe care o primești, fie legată de un cuplu, fie legată de acte, dar pentru alții este și un moment în care, ca și cum spuneți, bun, aleg să stau singur sau singură. Pentru că aici văd această idee cum că vei vedea ceva, vei afla ceva care, știu eu, poate inițial nu-ți va plăcea, însă eu văd aici foarte multă eliberare. Asul de monede, împărăteasa. O legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Pe de altă parte, văd aici în viitor că e un moment în care alegi liniștea ta, alegi confortul tău, alegi stabilitatea ta. Mai văd și o veste bună din punct de vedere financiar care poate să apară. Da? Dar și cineva care vrea să reia legătura cu tine. Ce nu știi tu, soarele, o legătură cu un copil. Ce nu știi tu, e vorba de un succes, cineva care se bucură, cineva care e fericit. Ce nu știi tu aici este vorba despre o persoană poate ușor narcisistă, cineva care se pune pe primul loc, dar pe de altă parte, ce nu știi tu are legătură și cu un succes, o bucurie, o împlinire. Hai să vedem ce nu știi tu. Nouă de spade, 8 de cupe. Cineva care e stresat sau stresată aici în legătură cu un abandon, în legătură cu o despărțire, în legătură cu o renunțare. Dar poate să fie și cineva care a conștientizat un anumit lucru. E un personaj care duce niște lucruri foarte grele în spate. Uite, avem judecata. Deci e și un om aici care poate e pozitiv de felul său, e zâmbitor, e glumesc, doar că această persoană are niște probleme foarte mari în momentul de față. Fie este vorba despre o problemă medicală, fie este vorba despre
multe responsabilități pe care le are în spate sau faptul că mie mi-apare aici această renunțare, da? Acest sfârșit, poate la fel să afecteze această persoană. Patru de bâte. Poate să fie, știu eu, și o hotărâre pe care persoana aceasta a luat-o. Hai să vedem ce spune și tarotul ăsta, da? Ce nu știi tu în legătură cu soarele ăsta? Uite, e cineva care are nevoie de consolare. Și avem căsătorie și copil. Deci poate e cineva, știu eu, care își dorește foarte mult o relație, cineva care își dorește foarte mult ceva stabil și această persoană cumva își face tot felul de gânduri. Doar că acest om e ca și cum se simte și prizonier în același timp, parcă nu poate să exprime ceva. Soldatul, da, și hoțul. Cineva care e ca și cum se pregătește să fugă de undeva, să evadeze. Parcă e cineva care se simte cumva captiv, da? Parcă vrea să facă ceva și are pe cineva acolo care îl ține captiv sau captivă. Uite, și văd aici o energie a cuiva care negociază foarte mult. Da, e vorba de o femeie pentru unii și femeia asta negociază mult, face lucruri. Pe neașteptate, justiția, o legătură cu zodia balanță, dar și o decizie importantă. Pe neașteptate, cineva aici ia o hotărâre sau cineva își cere drepturile, mai poate să fie. Hai să vedem despre ce e vorba, pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, avem un noroc, bani și superbitate. Deci pe neașteptate e ca și cum se face dreptate pentru tine. Sau pentru unii e ca și cum primiți o veste eliberatoare în legătură cu partea asta juridică. Hai să vedem. Regina de spade, puterea, 2 de spade. Pe neașteptate. O legătură cu o zodie de aer, din nou, Gemeni, balanță, vărsător, mai avem zodia leu. Pe neașteptate, uite, apare o veste în legătură cu o luptă. Da? Vestea asta te poate lăsa fără cuvinte. Sau e ca și cum cineva renunță la luptă, cineva renunță la ceva anume. Mai vreau o carte, pe neașteptate. Asul de spade, deci pe neașteptate, uite, o hotărâre, un adevăr, o soluție, o veste eliberatoare. Și am întrebat ce cu justiția și mi-a apărut 6 de cupe, deci fie are legătură cu ceva din trecut, fie are legătură cu un suflet pereche, un copil, e ceva foarte drag sufletului tău. Ce o să te mire, regele de monede, o legătură cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Ce o să te mire aici are legătură cu un personaj care e foarte sigur pe el. Este o persoană ușor zgârcită, dar este o persoană stabilă material. Sau este o persoană care e foarte înrădăcinată în propriile convingeri. Este o persoană pentru care planul fizic e important. Adică mâncarea, banii, știu eu, plăcerile astea ale vieții. Deci pentru omul ăsta lucrurile astea sunt importante. Dar regele de monede îmi spune clar despre faptul că aici e cineva pe care vă puteți baza. Ce o să te mire? Pajul de spade, 4 de cupe. Deci regele ăsta de monede, uite, îți poate da mesaj, te poate întreba ce faci, poate dori să se apropie de tine. 4 de cupe, uite, poate să însemne și o persoană care e obosită, plictisită. Deci regele ăsta de monede poate avea niște probleme și poate apela la tine, știu eu. Nouă de bâte, 3 de spade. Deci e un personaj aici foarte supărat, foarte trist. E un personaj
căruia îi pare rău de ceva anume, este o persoană care suferă. Și avem regele de spade și pajul de monede. Deci se pare că omul ăsta aici, nu știu, se simte foarte trădat sau poate să fie o persoană care totuși nu acceptă, pentru că regele de monede nu acceptă schimbările. El este foarte stabil de felul său. Și atunci persoana asta poate să reacționeze. Întrebat ce o să te mire, avem așa, sfârșitul și celebrarea. Deci cineva care, nu știu, parcă vrea să celebrați, da, un sfârșit sau o eliberare, o transformare profundă. Da? Și uite, e cineva care speră să fiți prieteni. Avem cameră și melancolie. Deci o persoană, uite, tristă, supărată, retrasă. Și avem așa, o femeie tânără, da, și suspine. Eu cred aici că acest personaj are niște probleme, nu știu, cu niște prieteni, nu e deschis la ceva, suferă după cineva. Hai să vedem ce zice și tarotul ăsta. În primul rând, cu ce nu știi tu aici, cu toată ciudățenia asta? Ok, avem femeia, sfârșitul și gândurile. Deci poate să fie pentru unii vorba despre o femeie care se gândește la un sfârșit, se gândește să închidă ceva. Dar în același timp, dacă e vorba de o energie masculină, acest om se poate gândi serios să închidă un anumit lucru. Este o persoană aici care discută cu cineva, analizează ceva anume. Și avem dragostea. Deci cuiva eu văd că îi pare rău în legătură cu dragostea. Pe neașteptate, un cadou, o surpriză. Uite, e o surpriză foarte mare. E o surpriză foarte mare. În legătură cu niște minciuni. O persoană mai tânără. Poate e ceva legat de un copil. Poate să fie și asta. Judecata și gelozie. Deci, uite, cineva care descoperă ceva anume. Și este o persoană care vrea să-și facă dreptate. Din ce văd eu. Și văd aici o persoană supărată, da? Și de aici iese și cu ceartă. Ce o să te miri? Căsătoria mi-a ieșit și minciunile. Cineva, nu știu, care poate a zis că vrea ceva stabil, vrea ceva serios și că încolo nu mai vrea. Sau pentru unii poate să însemne un prieten, cineva din familie, un vecin, cineva care a fost trădat, a fost mințit, da? Și vine vine spre tine și îți spune aceste lucruri. Și e ceva vechi aici la mijloc. Uite, avem o vizită, da, și speranță. Poate e cineva care speră, da, să se întâlnească cu tine. Sau cineva care a avut o speranță și acum i s-a năruit. Drumul. Deci, poate e ceva legat de un drum pe care cineva îl face. Hai să vedem ce spune și oracolul ăsta. Da. Este o hotărâre aici foarte puternică în legătură cu o problemă, fie de casă, fie este vorba despre un moment în care reușești să te stabilizezi din punct de vedere emoțional. Mai poate să fie și o situație ciudată care se petrece prin jurul tău.
de care vei afla. Uite, avem casa, sfârșitul, pedeapsa. Da, unii poate aveți prin jurul vostru niște personaje care au de rezolvat ceva, fie legat de muncă, fie legat de casă, familie, dar mie mi-apare un sfârșit și cu pedeapsă, deci e cineva care e și pedepsit. Uite, și avem vulpea, deci e vorba de o persoană vicleană, e o persoană care, știu eu, acționează într-un anumit mod. Și avem inelul, șoarecii și florile. Și aici ce o să te mire pe tine are legătură, repet, cu o durere pe care cineva o simte. Da? Cineva care se simte trădat, mințit, folosit, de ce nu, în dragoste, într-o relație și persoana aceasta până la urmă fie vede adevărul, fie vine către tine. Da? Și se plânge și poate are nevoie de ghidare. Uite, niște vești, da, legate de un rival, o rivală. Sau o tentație foarte mare. Avem distracție, eveniment, petrecere. Asta poate să însemne și o întâlnire cu cineva drag. Nu e neapărat nevoie să fie nu știu ce eveniment. Flăcări gemene. Și apoi avem bârfe, da? Discuții. Poate cineva care, știu eu, e prin jurul tău și vrea să se apropie de tine și nu știe cum să facă. Avem așa, o femeie matură și un bărbat brunet. Un bărbat cu părul închis la culoare. Avem o femeie tânără și o persoană cu uniformă. Deci parcă e o adunare aici de oameni. Parcă e o adunare de oameni. Mai iau o ultimă carte. Wow! Și avem așa, angajament, deci a ieșit inelul. Angajamentul este un factor important pentru un succes în relație. Deci poate e vorba de o logodnă, nu știu, o înțelegere. Iar apoi avem vis. Împărtășește-ți visul cu celălalt și încurajați-vă reciproc pentru a-l face să devină realitate. Apoi avem așa yin și yang. Precum yin și yang, simbolul sufletelor gemene, conțin un aspect unul din celălalt, așa sunt și caracterele voastre. Aici eu cred că are legătură cu o relație, da? E ceva care începe să arate diferit. Și avem așa, sentimente, ia-ți timp pentru a explora în profunzime emoțiile tale. Avem tentație, gândește-te bine asupra acestei situații. Deci, îngerii îți recomandă să-ți analizezi foarte bine emoțiile, da? Să-ți asculți foarte mult intuiția în această situație. Și avem sufletul tău se pregătește pentru reconectare. Ai încredere în acest proces. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.